Salutare, dragi prieteni! Numele meu este Elvis și vă invit să mergem astăzi, nu departe de casă, la 25 de kilometri, și anume în München. Aici are loc un festival foarte, foarte iubit și apreciat de către nemți. Se numește Oktoberfest. Sunt și eu curios să văd ce înseamnă pentru ei Oktoberfest. Am câteva idei și rămâneți aproape pentru că vreau să le împărtășesc împreună cu voi. Drumul până acolo a fost unul foarte, foarte frumos. Am avut parte de soare, un soare cald de toamnă, un soare care creează, să zicem așa, probleme atunci când se situează în față. Ne îndreptăm cu pași grăbiți, repezi, încercăm să ajungem pe lumină și să vedem ce ne rezervă acest festival Oktoberfest. Ușor, ușor s-a înserat și am ajuns la festival pe întuneric, pentru că zona era foarte, foarte aglomerată. Nu am reușit să filmez pentru că se terminase bateria la cameră și astfel am decis să nu mai stau să schimb bateria. Atmosfera din jurul festivalului era una încărcată și avea un vibe foarte, foarte primitor, aș putea spune, și se putea citi pe fețele oamenilor o frenezie, un freamăt, o dorință de a se manifesta într-un mod foarte, foarte exuberant. Vă las să vedeți câteva cadre și să trageți voi concluzia primirii acestui eveniment. Oktoberfest, tradus în limba română, înseamnă sărbătoarea lui octombrie. Este una dintre cele mai mari sărbători populare din lume. Se desfășoară anual, începând cu sfârșitul lunii septembrie până la începutul lunii octombrie. Totul a pornit în anul 1810 de la ideea unui subofițer din garda regelui Ludovic I al Bavariei, cu ocazia căsătoriei acestuia cu prințesa Terez. Inițial, a fost o cursă de cai, eveniment numit de prințesă Oktoberfest. Locul a fost rapid ales de organizatori, acesta fiind o pajiște de la marginea orașului, denumită ulterior Theresienwiese, adică Pășunea Terezei. Pentru a vă face să înțelegeți mai bine ce se petrece în sânul acestui festival, ar trebui să vă spun mai întâi că Germania are ca produse tradiționale vruști, bere și renumitul brețel, un covrig mai mare presărat cu cristale de sare. Așadar, localnici, cetățeni din întreg landul Germaniei, dar și milioane de turiști se întâlnesc anual pentru a se veseli și a consuma din belșug aceste produse tradiționale, dar și pentru a celebra toamna care încheie sezonul roadelor.
Produsele alimentare prezente aici au la bază consumul cărnii de porc și un mod excesiv și lipsit de control uneori în a gestiona cantitățile industriale ale consumului de alcool, care, spunem noi că nu este întocmai recomandat de medic și de anumite principii de viață sănătoase. Astfel, Germania se situează pe locul 2 în lume la consumul de bere, după Cehia. 30% din producția de bere din München se consumă în timpul festivalului. Modul lor de a-și manifesta această bucurie nu aș spune că este unul care pe mine personal să mă impresioneze, dar mă aflu aici pentru a înțelege mai bine cultura lor și, de ce nu, pentru a vă arăta și vouă cum se distrează nemții. Acest festival adună niște statistici destul de impresionante. În anul 1910, la aniversarea a 100 de ani de la primul festival, s-au băut numai puțin de 1.200.000 de litri de bere. Doar imaginați-vă cât au lucrat rinichii și ficatul acestora pentru a procesa atâta volum de lichid și alcool. În 2006 au fost recuperate aproximativ 200.000 de halbe de bere pe care petrecăreții au încercat să le sustragă. Fiecare astfel de eveniment mobilizează peste 12.000 de oameni care lucrează la acest eveniment. În anul 1901, un domn a obținut un record impresionant de halbe de bere băute, 10 la număr. Nu știm dacă a fost conștient de recordul pe care l-a obținut, probabil aflându-se într-o stare de ebrietate destul de avansată. Se presupune că astăzi recordul ar fi de mult doborât. Acest eveniment adună anual peste 6 milioane de vizitatori din toate colțurile lumii. Locuitorii bavarezi vin țanțoși în costume populare, încercând să impresioneze doamne și domnișoare îmbrăcate de asemenea elegant în costum tradițional. Nu înțeleg raportul dintre râurile de alcool și curteniile acestora, dar cred că ei au deja un răspuns la această dilemă a mea. Aceștia poartă insigne pe care scriu "Te iubesc" sau "Ne vedem la anul". Salutul lor specific atunci când se ciocnesc halbele este, țineți-vă bine, prost, care tradus ar veni noroc sau englezescul cheers. Trebuie să recunosc că am fost foarte surprins când la un carusel am găsit niște bătrâni cântând din instrumente, niște muzică clasică și ei îmbrăcați de asemenea în costum tradițional. În acest loc se pot găsi o grămadă de mașinării și aparate care pot administra o doză de adrenalină atât celor mici cât și celor mari, în cantități mai mici sau mai mari.
În continuare vreau să vă las reacția unei prietene de-a mea. Țin să vă avertizez că sunt sunete cu un puternic impact emoțional. Și nu sunteți într-un film de groază, ci într-un parc de distracții. Rămân totuși la concluzia că ce e mult strică. Am fost terifiat să observ cum frumoase prezențe feminine se întrec în consumul de alcool alături de domni. Eu personal m-am mulțumit cu un brețel destul de gustos și o bere fără alcool. Îmi au rămas bun, lăsându-vă pe voi să scrieți dacă acest festival se potrivește cu gusturile voastre și dacă ați venit vreodată aici. Rămâneți aproape de canalul Avibike pentru mai multe clipuri despre oameni și locuri.